Da, am rămas cu meciul de referință. Ne-am bucurat în seara aia, o dați seama. Bine, nici mă acolo n-a venit ținând cont, cu Ciobor, vezi că e cu banii, atenție. Deci da, oriunde îi întoarce o să te pregătești. Bani, mă, nu, nu, ceva. Adică cu, e demnul urmaș al Ovidiu Anițoaia. Dacă nici n-a venit Borcea să spună, băi Florine... Ținând cont de acel joc care l-am pierdut cu 2-0 acasă... A, el avea amendat. 2-0 acasă... Nu, da, 2-0 s-a terminat meciul și minutul 85 am dat suporterii. S-au dat 0-3 și am mers acolo undeva să spălăm această rușine, pentru că era totuși 2-0. Da. Liberec la momentul ăla era o echipă de talia noastră. Uh-huh. O echipă de Europa League, o echipă de grupe care putea să se gândească la o primăvară europeană la un moment dat. Da. Dar nimic mai mult. Și atunci probabil că faptul că am întors rezultatul și cu o echipă românească, cu mentalitatea pe care o avem noi, care o știm și ne chinuim cu ea de ani de zile, nu reușim să ne depășim, să ne autodepășim, să zic așa, probabil că asta a fost marele impact. Noi am reușit să întoarcem un rezultat care era de neîntors, să zic așa. Da. Și atunci cu asta am rămas. Acel grup era un grup, dacă țin minte, foarte mulți jucători care jucam foarte puțin. Molinero, care era fundaș dreapta, era primul meci la Dinamo. Uh-huh. Aveam în stânga un Diabate, care tot așa venit de la mine, de la echipa a doua. La fel, cei trei în față, care au fost rotiți, nu știam cum, oarecum joacă. Miercuri, ăsta, meciul a fost joi, da? În weekend jucam cu Steaua. Meci în Ghencea. Deci era rotație cu capul. Adică noi ne gândeam mai mult la meciul cu Steaua și toți erau frumosați cu meciul cu Steaua, dar haide să spălăm cât putem rușinea care s-a întâmplat în tur. Uh-huh. Am dat gol repede, lucrurile au mers treptat, s-a marcat și al doilea gol și am simțit că se poate. Aveai la penaltiuri un bilețel ceva? Sau? Cine era antrenor cu portarii? Era un... Nu, era un italian. Care era cu Dario. Bonetti. Care era cu Dario, care veni să aduci cu Dario și... Nu aveam niciun bilețel. Nu aveam niciun bilețel. Chiar nu ne gândeam. Avea de la portar, avea de la... De unde? Nu știu, mă, ce, tu nu mai primești cât un bilețel. Ingrid, de unde stai? Dar nu știu, mă, să ne spună el dacă avea. Păi, vezi că... Chiar nu aveam bilețel, chiar nu aveam. Vă spuneam dacă era. Nu era nicio problemă. Adri Florea, să știi. E foarte bine, foarte bine că avem un dialog frumos. Deci n-am avut bilețel, ne-am dus un 3-0. Eu nici nu m-am gândit la așa ceva, dar el s-a gândit, nu știu de ce. Da. Și ne-am dus în prelungiri. Și acolo n-am luat gol. Din păcate nici n-am dat ca să o încheiem o dată. Uh-huh. Era mai frumos că încheiați repede, dar era păcat pentru... Pentru noi era bine, dacă că la televizor... No, haideți să frumusețea... Dar la un moment dat părea, și la penaltiuri părea pierdut, adică ratarea lui... Cu atât mai mult a fost frumos. Pe final și Dragoș, știi, Gloria Mircea, Machie, te rog frumos, mai încet, că trebuia să iau mie de la șeră, să pun la 6 metri, mai încet, că luase cânceii, vă dați seama... Așa... De efortul care a fost Pentru că trebuia să mergi tot timpul peste adversar, să construiești, să alergi, să alergi, să alergi, să nu riști foarte mult. Da, a fost seara noastră, ce pot să zic? N-am mai multe, ce pot să zic? Ai dormit în noaptea următoare? Am dormit ceva. Da. A doua zi am avut avion, ne-am întors în țară. A fost un... De v-a așteptat Capatos la aeroport, nu? Și cu a fost frumos. A fost frumos, ne-au așteptat și suporterii, au venit toți cei care iubeau echipa la momentul ăla, au venit și ne-au aclamat, ne-au aplaudat. Momente frumoase. N-a dat Borcea nimic atunci, personal? Cum? Borcea, n-a dat nici măcar pe liber? Nu mai țin minte exact dacă... Nu mai țin minte. Nu, n-a fost. Ține minte. Cred că a fost o primă cumulată, nu mai țin minte exact, tot așa cu Steaua, dar... Personal așa să vină să zică... Băi, ne-au felicitat pe toți. Nu era numai... Nu țin, mă, de felicitările, nu plătesc ratele la casă. Știi cum să zic? Știți că am avut ratele la casă? Chiar am avut. Chiar am avut. Păi asta zic. În perioada aia aveai ratele la casă? Cum vorbeați cu el? Cristi, cu... Băi, Cristi, am... Și eu... Trebuia să fiu mai incisiv așa, trebuie să mă duc în el. Dacă ești după Liberec, nu, atunci când? Da. E bine că am rămas... Acest ziar, ții minte că eram pe prima pagină toți. Așa. Pe spate eram eu aici. Erai. Dar nu știu, am dat și am făcut DVD. Ah, cu... Avem și DVD. Meci erou de la... Meci de referință. Mă bucur că am rămas în istoria acestui club și cu acel meci de referință pentru România, până la urmă, că nu s-a mai întâmplat până acum.